Bine v-am găsit, dragii mei, la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Continuăm să vorbim despre libertate sub presiunea tiraniei, încercând să conturăm profilul moral al liderului acestei forme de guvernământ. Vom face apel la întrebările care mi-au fost adresate de către tineri liceeni la o dezbatere pe care am avut-o împreună pe tema enunțată mai sus. Prima întrebare ce mi-a fost adresată se referea la faptul că Rusia e plină și acum de statuile lui Lenin și Stalin, China de statuile lui Mao, iar Coreea de Nord de statuile lui Kim Il-sen. Domnule profesor, îmi spune un tânăr, am aflat la știri că zilele acestea, era în august 2023, în Rusia a fost sfințită o statuie a dictatorului Stalin înaltă de 8 metri. Este o practică obișnuită ca liderii comuniști să fie omagiați prin statui, picturi sau opere literare? Dragii mei, tiranul acceptă să-i fie făcute statui încă din timpul vieții. E marea lui plăcere să-i privească pe ceilalți de sus, cu mândrie și superioritate, de la înălțimea piedestalului de marmură, dar și din perspectiva gloriei veșnice. În Toamna Patriarhului, opera scriitorului columbian Gabriel García Márquez, îl întâlnim pe dictatorul Nicanor Alvaro, care privește de sus la statuile marilor bărbați care au fost mândria istoriei, apostrofându-i cu degetul arătător pentru greșelile făcute. Alvaro credea că doar el este întruchiparea conducătorului perfect. Sărmanii tirani nu știu că statuile lor nu vor rezista prea mult pe soclu, pentru că locurile publice sunt vânate sistematic de alți tirani care visează la nemurire. Istoria nu-l uită pe Demetrios, care la sfârșitul secolului al IV-lea înainte de Hristos a condus Atena vreme de 10 ani, iar pentru merite deosebite a fost cinstit cu 300 de statui de bronz încă din timpul vieții. Când a căzut prada invidiei opozanților săi și a fost condamnat la moarte, noi conducători ai Atenei au dat ordin ca din toate statuile de bronz ale lui Demetrius să fie turnate oale de noapte. Tiranul vrea să pară un model demn de urmat pentru contemporani și pentru posteritate, mă întreabă un alt tânăr. Da, dragii mei, visul de aur al oricărui dictator este să rămână un model pentru generațiile viitoare. Cezarii diabolici din antichitate până la Hitler, Stalin și Ceaușescu, puternic afectați de drogul puterii, s-au oferit mulțimilor și posterității ca modele demne de urmat. Iar epocile în care au domnit au fost poleite cu aur. A devenit celebră epoca de aur a dictatorului comunist Nicolae Ceaușescu, de profesie cismar, numit în timpul vieții sale geniul din Carpați. Numai tiranul și aparatul său de propagandă sunt în stare să construiască epoci de aur în istoria unui popor. Lingușitorii din anturaj îi prezintă tiranului doar fațada patriei veșnic vopsită în culori vii, atrăgătoare. Îmi amintesc că în pregătirea vizitelor pe care Nicolae Ceaușescu le făcea prin țară, în unele localități vopseau în verde până și copacii și iarba de pe traseu, pentru ca peisajul să pară mai plin de viață. După cum vorbesc tiranii, par să fie mari patrioți, nu-i așa, domnule profesor? Mă întreabă unul dintre tineri. Dragii mei, când vine vorba de patriotism, liderul dornic de a deveni simbolul patriei sale se amăgește cu gândul că destinul său măreț este destinul nemuritor al țării pe care o conduce, vorbind despre o nouă eră măreață în istorie, sub domnia sa înțeleaptă.
El compromite ideea de patriotism printr-un discurs naționalist exagerat, care conduce în derizoriu valorile de mândrie și măreție națională, punând în plan secund valorile morale, calitățile umane și meritocrația, fapt ce generează numeroase forme de discriminare a grupurilor minoritare și extremism de diferite nuanțe. Liderul mândru, preocupat să-și impună autoritatea excesivă, afirmă: țărișoara mea este o corabie care ar naufragia dacă n-aș fi eu cârmaciul. Era recitată la radio și la televizor o poezie despre cârmaciul Nicolae, în care era prezentată anvergura de mare conducător al liderului Nicolae Ceaușescu. Românii făceau haz de necaz printr-o anecdotă în care se făcea trimitere la calitatea de cârmaci a cuplului Nicolae și Elena Ceaușescu. Se spunea că în timp ce le era servită cina, soții Ceaușescu stăteau de vorbă. Nicule, ar trebui să plecăm și noi într-un concediu, să ne odihnim și noi măcar câteva săptămâni, de atâția ani de cât suntem cârmacii acestei țări. Nu ne-am permis măcar o lună de relaxare, undeva departe de toate problemele care ne fură liniștea. Plin de amărăciune, Nicu i-a răspuns soției: niciunul dintre colaboratorii noștri nu e în stare să preia cârma corabiei. Și apoi, e riscant dacă în lipsa noastră prinde careva dintre ei gustul puterii. Eu zic să ne sacrificăm pentru binele țării și să rămânem non-stop la cârmă, sprijinindu-ne unul pe altul, pe rudele noastre foarte apropiate și pe cei câțiva prieteni de încredere pe care avem. Dragii mei, cu această glumă inspirată dintr-o tristă realitate, încheiem întâlnirea noastră de astăzi. Vom vorbi despre nocivitatea tiraniei ca formă de guvernământ și săptămâna viitoare, într-o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate. Mulțumesc pentru atenția acordată și vă dau deci întâlnire la o nouă ediție a emisiunii noastre săptămâna viitoare.